Merge prea mult timp. Nu găsesc nimic. Mi-e foame. Nu găsesc. Am nevoie de un adăpost și o casă. Nu se găsește nimica. Se aude ceva. Uite, pleacă, lasă-mă în pace, șertonule. Trebuie să fug neapărat din această pădure. Nu mai pot. Prea mult. Prea mult. Am uitat pe haine. Uite niște vaci acolo. Trebuie să am de mâncare acolo. Nu mai pot, mi-e foarte foame. Dar nu pot să reumăr. Mergem tot înainte. Nu mai pot. Merge prea mult timp în pădure. Cred că merge o oră. În continuu, nu vă opresc. Nu mai pot. Sunt pierdut. Trebuie să iau cu instinctul înainte. Merge foarte și tu mergi. Am văzut ceva! Lăsați-o în pace! Casă! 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 Pot să mă culc acum. Wow! Oh, hai să mă uit. Poate are ceva de mâncare. Nu are gest, nimic. O să mor de foame în această seară. O să începem a doua zi. Oh, ce bine a fost. Haideți în căutare. Iarăși în pădure trebuie, da. Nu știu ce să fac altceva. Bar să găsesc măcar. Să iau un copac măcar. Oh, uite acolo ceva. Wow. Poate găsesc un copac. Bună ziua! Oh, mâncare este! Mâncare, nu pot să cred. Yay. Pare rău să te iau, dar n-am ce să fac. Îmi trebuie o barcă. Nu mai pot. Trebuie să plec, scuzați-mă. Dar o să vă las. Poftiți 4 lei. Cam la 4 lei. Și acum pot să pot. Mai am un leu, dar rămâne bine spălatorie, vedeți pe ce-mi faceți. Ok. Totuși sunt foarte obosită. Unde mi este lemnul?
poartă! O să plec. Mulțumesc pentru adăpost. O să vă rămân dator. Haide în căutare. Ce fac aici acum? Trebuie să sparg. Să o iau pe aici. Nu cred că încape. Cred că trebuie să mă dau jos. Dă-mi barca înapoi. Haide, vină, tată. Haide, să plecăm. Nici nu mai am voce. Nu mai pot. Mă dau afară. Merg de prea mult timp în pădurea aceasta. Oh, lumină! Adăpost! Wow! Wow! Adăpost! Yay! Wow! Dar dacă e cineva... să mă vadă. Wow! Parcur! Faci! E foarte mare locul! Papagari! Oh my god! Cât de mare e acea... E cineva acolo. O să mă duc să îi zic cam... Vânzător. Cred că e proprietate privată. Dar o să merg. Bună ziua, domnul gardian. Sper că nu vă supăr cu ceva, dar sunt aici nou. Ok. Bună ziua. Aș vrea și eu două pâini și atâta. $3. Ok. $3 să fie. Vă dau acum. Vi dau dumneavoastră să îi pun în cufăr. Ok, hai să țin aici. Poftiți, mulțumesc. 2 pâini. Nu dau mai multe, să nu multe ca căfăr. Mulțumesc foarte mult. Ca un gardian. Bună ziua. De ce îți place foarte mult că ești gardian? This is for you. Pâine. Mulțumesc foarte mult. Un gardian. Dar ce loc e acesta? Puteți să-mi spuneți și mie? Nu te zis. Nu vrei să-mi zic. Oh, uite un loc pe ce aș putea să rămân seara asta aici. Oricum ți-e noaptea să-mi pun acești pantaloni pe mine.
să nu mă vadă cineva. Ce tare, văd că mai e niște gardieni aici. Repede să nu mă vadă o casă. Să-mi fac o ușă să nu intre peste mine cineva. Gata. Ce acolo nimic. Oare prietenul meu unde o fi? Nu știu. Sper să dau de el cândva. Cred că o să mă culc.